Toate cele 822 de unități școlare de stat din județul Suceava au fost închise luni. Așa a decis Comitetul Județean pentru Situații de Urgență Suceava din cauza temperaturilor foarte scăzute. Deși utilajele de dezăpezire și-au făcut treaba și nu au fost semnalate situații deosebite, autoritățile au hotărât totuși să-i țină pe copii acasă. Nu există niciun fel de problemă menționată până la acest moment. Da, vom vedea în cursul zilei de mâine cum va fi situația legată de precipitații și temperaturi și în funcție de asta, dacă va fi cazul, vom lua o decizie legată de școala privind ziua de luni. Dar sigur, vom vedea ce înseamnă următoarele 24. La Suceava a venit iarna, până acum o iarnă obișnuită, care, într-un context mai puțin tensionat probabil, nu ar fi dus la măsuri extreme. Și totuși, președintele Consiliului Județean, Cătălin Nechifor, a explicat de ce s-a decis închiderea școlilor. Decizia a fost luată la nivel central, în condițiile în care ieri când s-a luat decizia, situația era încă complicată. După cum știm, ieri era incidența codului roșu pe câteva județe, cod portocalii și cod galben. Sigur că Suceava e un teritoriu mai complex, mai complicat, sunt localități cu școli care sunt la distanță, cu microbuze care trebuiau să facă kilometri suficient de mulți, așa încât puteau să apară dificultăți în acest sens. Dacă școlile și grădinițele au fost închise, la Universitatea Ștefan cel Mare lucrurile au stat diferit. Aflați în plină sesiune, studenții au dat și luni examene, așa cum au fost programate, cu mențiunea că cei care nu au reușit să fie prezenți au posibilitatea de a le susține cu o altă grupă, în altă zi din sesiunea de iarnă. Potrivit datelor furnizate de reprezentanții instituțiilor care au participat la comandamentul de iarnă întrunit și sâmbătă și duminică, la nivelul întregului județ nu au fost probleme. Încălzirea în municipiul Suceava nu a avut de suferit, dar ne bazăm și pe noroc, după cum spune chiar directorul Termica, Ovidiu Dumitrescu. Deocamdată normal, fără probleme, sunt parametri asigurați, nu sunt avarii în sistem, stăm, urmărim. Sunt puncte slabe, dar continuă cedat chiar acum. Cu speranța că nu se va întâmpla tocmai acum și autoritățile privesc cu atenție prognoza meteo. Astăzi dimineața aveam la stația hidrometrică Huțan minus 15,1 grade și minus 8 la stația hidrometrică Broșteni, precipitații sub formă de zăpadă, 0,2 litri pe metru pătrat la Stulpicani și 4,1 la stația hidrometrică Gura Humorului. În continuare, înainte de a intra în ședința Comitetului Județean și în videoconferință. Pe site apar precipitații în continuare până pe data de 30, dar nu semnificative pe județul Suceava. În schimb, temperaturile rămân și chiar vor fi mai scăzute în această noapte decât ce am avut în prezent. Potrivit Comitetului Județean pentru Situații de Urgență Suceava, în județ nu există probleme cu alimentarea, cu energie electrică sau cu circulația pe drumurile publice.